La nivelul ITM Vâlcea au fost aplicate luna februarie 229 sancțiuni contravenționale, din care 223 avertizmente și 6 amenzi în valoare de 48.000 de lei, iar în primele două luni din anul 2020 nu au fost înregistrate accidente cu incapacitate temporară de muncă sau accidente mortale. Doresc să informez opinia publică despre faptul că în lunile ianuarie și februarie 2020 nu a fost înregistrat la Inspectoratul Teritorial de Muncă niciun accident de muncă. Acesta este un lucru lăudabil și acesta este meritul numai și numai al angajatorilor. Pe de o parte că înțeleg importanța activității de securitate sănătate în muncă și nu pun această activitate cumva la remorca obținerii de profit. Și dacă este să judecăm cinstit, se pare că angajatorii au început să înțeleagă și să pună pe același nivel criteriul securității sănătății muncă cu criteriul de a obține profit. Acesta este un lucru lăudabil. Ca și o scurtă statistică, aș vrea să vă mai prezint cu privire la accidentele de muncă. În anul 2018 au fost înregistrate 86 de accidente de muncă, din care 7 mortale și 4 accidente au avut urmare inițial incapacitate temporară de muncă, după care incapacitatea s-a încheiat cu invaliditate. Mi se pare o situație foarte gravă sau destul de gravă. În anul 2019 numărul accidentelor de muncă a scăzut ca și număr. Din păcate s-a menținut numărul de decese. Astfel au fost înregistrate la sfârșitul anului trecut 55 de accidente de muncă, din care 7 mortale, dar au dispărut invaliditățile și au rămas numai cele 7 mortale. Oricum, de la 86 la 55 este o oarecare diferență și ne bucurăm că anul acesta, pe primele două luni, așa cum vă spuneam, nu a fost înregistrat niciun accident de muncă. Ne dorim pe cât se poate în viitor să încercăm, dacă ar fi posibil, în colaborare cu angajatorii, să eliminăm accidentele de muncă mortale, deci accidentele cu consecințe ireversibile și foarte grave totodată, și să reducem, să limităm cât putem de mult producerea oricărui accident de muncă. De asemenea, în domeniul relațiilor de muncă, am afirmat și afirm în continuare, toleranța noastră este zero pentru munca fără forme legale.